troubles, no light in the darkness you see. There's light for a look at the Savior, and life more abundant and free. Turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Through death into life everlasting, He passed and we follow Him there. O'er us sin no more hath dominion, for more than conquerors we are. Turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. His word shall not fail you, He promised. Believe Him and all will be well. Then go to a world that is dying, His perfect salvation to tell. Turn your eyes upon Jesus, look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Stimați ascultători și prieteni, de pretutindeni care sunteți interesați de mântuirea dumneavoastră și doriți să-L întâmpinați pe Domnul Hristos când va veni și ochii dumneavoastră să-L poată vedea, vă spun tuturor celor care nu doresc acest lucru și care doresc, bun venit la cel mai minunat studiu biblic pe care îl voi prezenta cu această ocazie, studiul numărul 3, Înțelegerea naturii umane. Tema respectivă este atât de controversată de lumea creștină și necreștină, sub diferite forme prezentată, așa cum veți auzi, și vom face lumină cu Sfânta Scriptură despre acest subiect.
Înainte de a trece asupra studiului, aș dori să înalț o rugăciune. Dumnezeul nostru sfânt și minunat, te-ai întrupat și ai venit pe această planetă Pământ ca să mori pentru noi. Tu ne-ai creat să nu murim, dar pentru că nu am ascultat de tine, părinții noștri și noi cei de astăzi, mulți nu vor avea parte de viață veșnică, iar o parte dintre muritori vor avea viață veșnică. Te rog, Iisuse scump, să binecuvintezi fiecare suflet în parte, care își va lua timp să asculte acest mesaj minunat. Cum am fost creați și ce se întâmplă când murim. Duhul Tău cel Sfânt să inspire pe fiecare cititor și ascultător al acestui mesaj și Tu să fii proslăvit prin viețile noastre și să te bucuri de mântuirea copiilor Tăi. Amin. Primul mesaj din Sfânta Scriptură legat de acest subiect, natura noastră umană, îl găsim în Geneza capitolul 2 cu versetul 7. Dumnezeu a făcut pe om din țărâna pământului. I-a suflat în nări suflare de viață și omul s-a făcut un suflet viu sau un trup viu. Vom vedea pe parcursul studiului care din aceste două identități, trup și suflet, moare, care merge în cer și care va învia. Vă rog frumos și din toată inima și din tot sufletul meu, dacă dumneavoastră gândiți și credeți că atunci când muriți, mergeți în cer și acolo trăiți cât trăiește Dumnezeu, de ce plângeți când mor cei dragi din familie? E întrebarea mea. De ce plângeți? Dacă știți că trece de la suferință, de la lipsuri și de la problemele pe care le avem, să duce în cer, lângă Tatăl Ceresc, lângă Domnul Iisus Hristos și Duhul Sfânt și îngeri și trăiește împreună cu ei o viață fără moarte. De ce plângeți? Plângeți înseamnă că nu înțelegeți acest subiect și această problemă biblică. Ce se întâmplă cu mine când mor? De-aia plângem. Și de-aia plângeți. Haideți să vedem ce se întâmplă cu noi când murim. Prima minciună și prima învățătură pe care a înființat-o și a predicat-o a fost Satana în grădina Edenului, care l-a folosit pe șarpe ca un medium și șarpele i-a spus, de fapt nu șarpele i-a spus, el era creatura respectivă, era Satana în el care vorbea, hotărât nu veți muri. Deși Dumnezeu spune că vei muri, eu îți spun hotărât că nu vei muri. Prima predică
a nemuririi sufletului a fost în grădina Edenului, de către cel care a fost alungat din cer pe pământ. Și de atunci și până astăzi, aceasta predică și această învățătură diabolică a îmbrăcat și îmbracă și are multe forme în lumea creștină, anticreștină sau în alte părți ale lumii. Mulți oameni încearcă să armonizeze cuvintele lui Satana cu cele ale lui Dumnezeu. Pentru ei, avertizarea veți muri negreșit se referă doar la corpul fizic trecător, exact cum am afirmat. Eu când mor, moare trupul. Dumneavoastră când veți muri, va muri trupul. Care nu moare? Vă întreb pe dumneavoastră. Care nu moare? Trupul nu moare sau sufletul nu moare? Atenție! În timp ce presupunea hotărât, în timp ce el a avertizat că hotărât nu veți muri, ar fi o referire la sufletul sau spiritul nemuritor. Dacă citim în Sfânta Scriptură, când Dumnezeu a spus, după ce a fost gata Adam ca și trup din țărână, cum a fost create și animalele, Dumnezeu a făcut un lucru pe care nu l-a făcut cu animalele. La cuvântul lui Dumnezeu au luat ființă animalele. La cuvântul lui Dumnezeu. Nu le-a modelat cu mâna. Au luat ființă. Când a fost problema omului, Dumnezeu l-a creat cu mânuța lui, cu mâna lui cea mare și puternică. I-a făcut mâini, i-a făcut picioare, i-a făcut mădulare, i-a făcut ochi, i-a făcut urechi, așa cum suntem noi. El era întins pe fața pământului ca un trup când moare omul mort. Ca un trup mort. Așa a fost modelat omul de mâna lui Dumnezeu. Nu a spus să fie om, ci l-a modelat. Când a fost gata acest trup, Dumnezeu se uită la el, se apleacă asupra lui, pune gura la nasul lui și suflă suflare din viața lui. Când această viață din Dumnezeu a intrat în această creatură din pământ, toate s-au făcut vii. Carne, vene, mâini, picioare, ochi, toate au funcționat. Și Biblia ne spune că omul a devenit suflet viu. Sau, un alt cuvânt pe care să-l puteți înțelege mai clar, un trup viu. Cele două nu rămân separate una de cealaltă când moare omul. Ce-a fost din țărână merge în pământ și ce-a venit din Dumnezeu, aia nu moare, merge în cer.
este Duhul de viață pe care l-a suflat Dumnezeu în om când l-a creat. Suflarea aceea de viață, suflarea de viață, stimați ascultători și prieteni, nu moare. Dar sufletul și trupul amândouă mor în același timp. Nu trupul moare și sufletul rămâne nemuritor în cer. Suflarea de viață, aceea nu este corp. E o putere care este din Dumnezeu, aceea nu poate muri, că este Dumnezeu. În dimineața învierii, acea suflare de viață se întâmplă în felul următor. Când Dumnezeu te va striga pe nume, ca pe Lazar, nu se va pleca asupra ta să-ți sufle suflare de viață, ci acel cuvânt care l-a scos pe Lazar din mormânt, te va scula și pe tine din mormânt. Acea putere de viață a lui Dumnezeu va pătrunde în toate mormintele celor care vor învia la prima înviere și în toate mormintele care vor învia la a doua înviere va fi Duhul de viață a lui Dumnezeu pe care îl va scoate de acolo. Unii la prima înviere vor primi nemurirea, dar nu se coboară sufletul din cer ca să primească nemurirea, ci se ridică sufletul din pământ la glasul lui Dumnezeu și primește nemurirea. Stimatul meu ascultător, vă rog frumos să înțelegeți acest mesaj biblic. N-a creat două corpuri Dumnezeu în grădina Edenului. Sufletul separat și trupul separat și pe urmă Dumnezeu le-a unit împreună. La moarte cele două se separă. Trupul merge în pământ, din țărână de unde a fost luat, și sufletul merge la Dumnezeu. Mi se pare că nu este în concordanță deloc cu Biblia. Dar majoritatea creștinilor plâng când le moare cineva din familie. Vineri seara am fost la un privegh și acolo au fost multe persoane care au participat la acest privegh. Și m-am întrebat, pentru ce plângeți? Nu i-am întrebat pe ei, că n-am vorbit eu. Dacă aș fi vorbit eu, i-aș fi întrebat cum vă întreb pe dumneavoastră acum. De ce plângeți? Stimată soră care ți-a murit soțul, de ce plângi? Spune-mi, te rog frumos, de ce plângi? Dacă soțul tău merge în cer, plângi înseamnă că tu nu vei merge cu el. Nu vei ajunge la el. Poate de aia plângi. Sau de ce plângi? Dacă soțul tău a scăpat de suferință cum a fost bolnav, dacă soțul tău a scăpat de lipsurile care vor veni și sunt, pentru ce plângi? El nu-i mort, el este în cer. Pentru ce plângi? N-am avut ocazie să-i întreb, dar vă întreb pe dumneavoastră. De ce plângeți? Am afirmat acest lucru. Două lucruri se întâmplă. Dacă cel care a murit a fost credincios, va învia la prima înviere și va primi un corp nemuritor, adică corpul care a fost pus în patul de odihnă țărâna, la glasul lui Dumnezeu, și Domnul Hristos va spune, treziți-vă, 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 de 3 ori.
toți acei care au avut numele scris în cartea vieții se vor ridica din patul în care au dormit, nu știu câți ani sau zile, primesc nemurirea împreună cu cei care sunt în viață și se înalță la cer să-L întâmpine pe Domnul Hristos și să întâlnesc cu El și vor merge în cer. Nu vin din ceruri cei care s-au urcat la moarte acolo ca să primească nemurirea. Stimați creștini, deschideți-vă ochii foarte bine când auziți acestea cuvinte, pentru că eu vorbesc ce scrie în Biblie, nu ce nu scrie în Biblie. Noi am denaturat Biblia și împreună cu pastorii și cu preoții vestesc un neadevăr biblic că trupul merge în pământ și sufletul merge în cer. Toate nuanțele creștine. Predică acest cuvânt. Și toți plâng. Acest neadevăr nu este biblic. Când eu păcătuiesc, cine păcătuiește? Trupul sau sufletul? Atenție la această întrebare. Când eu păcătuiesc și de fapt păcatul însemnează neascultare, Dumnezeu îmi spune să ascult și eu spun nu. Refuz categoric mesajul tău de chemare să te ascult. Exact ca și în Eden, Adam și Eva. Acum, cine păcătuiește? Trupul sau sufletul? Răspundeți-vă dumneavoastră înainte de a auzi ce veți auzi. Întrebați-vă dumneavoastră acum când îmi auziți cuvintele. Cine păcătuiește? Trupul dumneavoastră sau sufletul dumneavoastră? Care dintre cele două va muri? Atenție! Care dintre cele două va muri în urma neascultării de Dumnezeu? Răspundeți-vă dumneavoastră înainte de a auzi al meu răspuns. Ascultați ce spune Biblia. În Ezechiel 18, 4 și 20 spune așa: sufletul care păcătuiește, acela va muri. Nu spune trupul care păcătuiește, acela va muri. Dar dacă le punem pe cele două împreună și de fapt formează un singur tot, sufletul a devenit viu și sufletul acela viu care a devenit viu la creațiune, când acela nu mai ascultă de Dumnezeu ca Eva în grădina Edenului, vor muri. Și vei muri. Stimatul meu ascultător, tu în ochii lui Dumnezeu ești un suflet viu. Și Domnul Hristos spune în Matei 10 cu 28, nu vă temeți de cei care pot ucide trupul, ci temeți-vă de cel care ți ucide și trupul și sufletul. Dumnezeu sufletul îl va chema la judecată, care este trupul meu. Eu ca persoană, eu ca trup viu care vă vorbesc acum, eu voi fi chemat la judecată. Cu alte cuvinte, sufletul lui Dumitru Mariș va intra la judecată. Nu trupul lui Dumitru Mariș va intra la judecată. Și când Dumnezeu va găsi în dreptul meu șters numele din cartea vieții, sufletul meu va fi aruncat în iazul cu foc, care va fi moartea a doua. Nu există iaz cu foc acum,
Nu există purgatoriu sau în ceruri unde se spune că mă duc când mor. Nu! Cele trei afirmații cad categoric. Soluția în schimbul acesta și dilema respectivă nu este un suflet lipsit de trup, care migrează în paradis. De sufletul meu rămâne în sicriu și sufletul meu se duce în paradis și migrează în paradis, în purgatoriu sau care în iad. Soluția este categoric. Învierea de la sfârșitul timpului a celor care au murit în Hristos, după cum a afirmat, El, oricine vede pe Fiul și crede în El, are viața veșnică, dar nu ți-o dă atunci când tu mori. O ai și o vei primi în dimineața învierii când te va chema Iisus Hristos și Tatăl Ceresc la viață. Atenție, stimații mei ascultători! Atenție! Nu vă lăsați înșelați că atunci când tu te pocăiești și păcatele tale îți sunt iertate și tu trăiești mai departe în păcat, ori asculți, ori nu asculți, tu vei merge în cer. Nu este învățătura biblică. Când tu te-ai botezat, numele tău să scrie în cartea vieții. Atenție! Atunci să scrie în cartea vieții, nu când te-ai născut. Nu când te-ai născut, ci când numele tău e trecut în registrul în cartea vieții, tu atunci vei învia la prima înviere. Nu îți este trecut la prima înviere, n-ai nici o șansă ca să fii mântuit. Dacă nu ți este trecut numele în cartea vieții. Când se va întoarce Duhul lui Dumnezeu în mine? Când? Duhul lui Dumnezeu se va întoarce în mine când voi învia. Atunci, acel Duh al lui Dumnezeu vine de la El și trupul meu care e în pământ înviază datorită puterii de viață care mi-o dă Dumnezeu în țărâna pământului. Exact ca Domnul Hristos când a înviat: Iisuse, Tatăl tău te cheamă. Și Iisus Hristos a înviat. Și cu acel trup cu care a înviat, cu acela s-a înălțat la cer. În cerul Dumnezeu nu are compartimente ca suflarea de viață a ta să fie pusă undeva și să o iei Dumnezeu de acolo și să ți-o trimită înapoi în trupul tău care e în pământ. Nu. Nu. Se întoarce la sursa de viață care este El. Și când acea sursă de viață care este El te va chema, ascultați. Dacă suflarea de viață pe care a dat-o Dumnezeu, a suflat-o Dumnezeu în nănele lui Adam, acea suflare de viață va fi și în trupul meu când eu voi învia. Acea suflare de viață pe care l-a făcut pe Adam să se ridice de pe pământ, când Adam a primit suflare de viață, nu l-a ridicat Dumnezeu
de pe pământ, s-a ridicat El. Și când Adam a deschis ochii, l-a văzut pe Tatăl, Cel care l-a creat cu mâna Lui și a dat suflare de viață și a început să umble cu Dumnezeu prin grădina Edenului și să-L învețe ce are de făcut. Același lucru se va întâmpla. Acel Duh de viață va veni din nou în trupurile noastre de țărână care vor sta și stau în mormânt. Acum, dacă trupul acesta e mort, cu cine comunică Dumnezeu în pământ? Sau morții cum comunică unul cu celălalt? Dacă trupul acesta e mort. Ei nu vorbesc unul cu celălalt. În Biblie spune, în cuvântul lui Dumnezeu, în mormânt nu există nicio conversație. Atunci, dacă eu m-am dus în cer și vecinul meu merge tot în cer și eu acolo sunt viu și el este viu, cam ce credeți dumneavoastră că vor discuta ei împreună? Nimic. Nimic. Pentru că Duhul de viață al lui Dumnezeu fără materie, El nu are cu cine să lucreze. El când intră într-o materie, acea materie devine vie și începe să vorbească, dacă intră în mine. Iar dacă intră aceeași viață într-un animal, el nu vorbește, doar umblă. Aceea sursă de viață a pus-o Dumnezeu și în animale și în oameni. Oamenii au vorbit, animalele n-au vorbit. Acest lucru se va întâmpla și pe noul pământ. Oamenii vor vorbi, se vor întâlni unul cu celălalt, se vor cunoaște unul cu celălalt și vor începe conversația pe care o vor avea cu acea ocazie. Animalele vor fi în jurul nostru, nu ne vor face niciun rău, pentru că natura lor și firea lor e complet schimbată, așa cum și natura noastră și firea noastră, firea am schimbat-o cât am trăit noi aici pe pământ, am devenit oameni buni, am devenit oameni drepți, am devenit oameni cu iubire și dragoste. Natura ne-o va schimba Dumnezeu și nu mai murim niciodată. Acest lucru se va întâmpla în dimineața învierii. Stimatul meu ascultător, când tu mori acum, întreabă-te înainte de a muri: ce am de făcut ca să-L pot vedea pe Domnul Hristos când va veni? Tu nu te duci în cer acum să te întâlnești cu Hristos în cer, nici cu Dumnezeu să te întâlnești cu El în cer când tu mori. Nu! Sufletul tău merge în pământ. Sufletul tău merge în pământ. Nu trupul tău merge în pământ. Sunt doi termeni în Biblie. Suflarea de viață nu intră cu tine în pământ, dar sufletul, care este trupul tău, acela intră în pământ. Și acela va învia, cum am afirmat, fie pozitiv, fie negativ. Noi ne decidem soarta. Stimați ascultători,
Dacă credem că tata și mama este în ceruri și eu când mor, mă duc lângă ei. În învățătura ebraică și în Vechiul Testament sunt exprimate diverse moduri la ideea de deces. Unul dintre moduri este expresia a fi adăugat la propriul popor, așa cum spune despre Avram sau despre Aron și Moise. Au adormit. Domnul Hristos și profeții biblici nu spun că au fost luați la cer. Au adormit. Și-au schimbat patul. Nu mai dorm în casă, ci dorm în țărâna pământului. Cât? Depinde până la venirea Domnului Hristos. Și al doilea, a fi culcat împreună cu proprii părinți. David spune, zice, eu mă duc la copilul meu, dar el nu mai vine la mine. Avram a fost adăugat la părinții lui. Dar unde? În pământ. Ei dorm și Avram s-a culcat împreună cu ei. În Vechiul Testament nu găsim nici unde ceea ce se susține azi în Noul Testament. Aceia care mor în Hristos pot fi îngropați aproape de cei dragi, dar chiar și așa nu există nicio comunicare între ei. Astăzi se pune în același mormânt soț și soție. Înseamnă că ei trăiesc acolo, dacă nu mor. Ei nu sunt despărțiți. Așa credeți dumneavoastră? Eu nu cred așa. Eu, unul care vă vorbesc, nu cred așa. Deși mi-am cumpărat loc de mormântare și acolo vom fi mormântați amândoi, și soția și eu. Dar nu vom vorbi acolo. Noi acum, cât timp suntem în viață, vorbim. Dar după aceea, sau mergem amândoi în cer. Păi cum să mergem amândoi în cer când Hristos vine după mine a doua oară pe norii cerului să mă ia din pământ? Păi cum? Cum înțelegem această afirmație biblică? Dacă eu sunt cu Hristos acolo în cer, după cine vine El? Ei vor rămâne inconștienți până în acea zi glorioasă, când vor fi treziți din somnul lor profund pentru a se alătura celor dragi care au murit în Domnul Hristos. Stimați ascultători, când tu îți faci o anestezie pentru o operație, mintea ta nu este anesteziată. Ea nu-i moartă. Și acum, când eu voi învia, și mintea, și inima, și întreaga ființă vor fi vii și vor fi în felul următor. Dacă ar fi adevărat că sufletele tuturor oamenilor merg direct în cer, în momentul morții, atunci am dorit mai degrabă moartea decât viața. Exact ce am afirmat până acum. Acum haideți să vedem câteva învățături înainte de a încheia acest studiu minunat, care vreau să vi le accentuez într-o formă foarte scurtă legat de subiect. După ce persoana moare, partea conștientă din ea încetează să funcționeze. S-a încheiat. Creierul e mort. El nu mai procesează absolut nimic.
nemurirea omului provine întotdeauna și exclusiv de la Dumnezeu. Dumnezeu l-a creat pe om ca trup însuflețit, plin de viață, nu ca un suflet întrupat de sine stătător. Astfel, oamenii nu au fost creați cu un suflet nemuritor, ca o entitate în interiorul lor de sine stătător. Sufletul merge în cer, țărâna merge în pământ. Nu! E aceeași entitate. Am afirmat-o clar. Acum fac un rezumat în sensul acesta. Sufletul ca ființă umană este muritoare sau trupul ca ființă umană este muritoare. E același cuvânt. Suflet și trup e același cuvânt. Un suflet, adică o persoană care nu va trăi după voia lui Dumnezeu, va muri de viața veșnică. Aceasta înseamnă că sufletul, ființa umană, poate să păcătuiască și să moară. Iisus afirmă acest lucru. Poate muri. Eu te voi judeca personal. Sufletul tău îl voi judeca sau trupul tău îl voi judeca. Câțiva oameni filozofi ai vremii care au lăsat în urma lor și ei nu mai sunt în viață câteva lucruri pe care vreau să vi le amintesc înainte de a încheia acest subiect. 1. Pitagora a fost contemporan mai tânăr al profetului Daniel. Un contemporan mai tânăr al profetului Daniel. Și-a bazat învățăturile religioase pe principiul metamorfozei. Postulează că sufletul nu moare niciodată. Cine? Pitagora. Primul om care a postulat această învățătură și ne-a lăsat-o până în ziua de astăzi că omul nu moare. Platon, cu o aproximație contemporan cu Maleahi, ultimul profet al Vechiului Testament, a perfecționat această învățătură elenistică. El a făcut să predomine credința în nemurirea sufletului în așa mare măsură încât a devenit o concepție populară. Doi filozofi care a schimbat natura respectivă, că sufletul este de fapt muritor, ei spun că este nemuritor. Tertulian, circa 155-220, un apologet creștin, a fost printre primii creștini care au susținut că oamenii au un suflet nemuritor. Cine? Tertulian. Oscar, un alt filozof. Punctul de vedere al lui Tertulian nu a fost de acord cu el. Și a spus așa: omul, credința într-un suflet nemuritor și nemurirea primită în dar la momentul învierii. Spune el că a scris o carte cu o foarte mare influență în care susține că ideea de nemurirea sufletului este de origine greacă, iar teologii o pot îmbrățișa ambele concepții, credința într-un suflet nemuritor și nemurirea primită în dar în momentul învierii. Da? Atunci. Iar lumina clară pe care ne-o avem acum în lumea creștină și pe care o are și Biserica Adventistă este: Breuard Childs explică: s-a observat de multă vreme că, potrivit Vechiului Testament,
omul are un suflet, omul nu are un suflet, ci este un suflet. Pitagora, Platon, Tertulian, ultimul om, care afirmă foarte clar, omul nu are un suflet, ci este un suflet. Cu alte cuvinte, omul este o entitate completă, nu un compozit din anumite părți, trup, suflet și duh. Nu, el este un întreg. Acum, stimați ascultători, eu vă întreb acum, veți plânge când veți muri? Dacă acceptați ideea pe care ați acceptat-o până acum, n-are rost să plângeți. Iar dacă eu mor și nu mă voi mai întâlni poate cu cei dragi niciodată, pentru că eu nu știu după plecarea mea ce vor face ei, și eu am murit credincios și temător de Dumnezeu, voi învia la prima înviere. Iar dacă ei și-au schimbat convingerea și s-au dus în lume și n-am mai ascultat de Dumnezeu, eu n-am cum să mă mai întâlnesc nici odată cu ei, atunci pot să plâng, dar nu eu care mor, ei. Acestea sunt motivele pentru care trebuie să plângem. Și Domnul să ne facă lumină în mintea noastră, că sufletul care păcătuiește, acela va muri. Nu de moartea asta, ci de moartea veșnică, care va fi iazul cu foc. Dumnezeu va face să cadă foc din cer și va distruge păcatul, și dacă eu nu m-am pocăit și păcatul este asupra mea, voi arde împreună cu el, cu îngerii răi și cu Satana. Haideți, stimați ascultători și prieteni, să ne trezim în final din somnul greșit al adevărului biblic. Toți pastorii și toți preoții și toți evangeliștii care învață problema nemuririi sufletului, întâmpinați cu un refuz nebiblic. Nu este adevărat ce spui, stimatul meu. Nu. Iar dacă te alături lor și crești ce spun ei, veți vedea unde veți ajunge. Veți vedea unde veți ajunge. Muriți cu Domnul Hristos și El vă va aduce la viața veșnică din mormântul în care ați fost puși, dar nu că ați fost luați la cer. Binecuvântarea lui Iisus să vă însoțească în înțelegerea corectă al acestui adevăr biblic. Amin.